Alright, so we arrived in Antibes. Hai mă, te duci pe aia. Ai iubita, vrei? Niciodată. Vrei? Ce e ochelul așa acolo pe terasă și pe urmă? Acum? La farmacie. Păi n-avea și tot nici ea ochii ea, că și-a uitat în toate astea. Deci bă, dacă tu să faci de-astea, vin pe aia bagă în seamă. Hai, Tatiana, hai odată! Acum era un avion care călase de acolo, venea cu ani și se mai vede. M-a uitat în nori. Păi da, da, fotografie cu multe de noi, de florile astea. Unde, de ăsta? De acolo venea cu ani.